spații, vă regăsim cu un nou vlog și astăzi o să vă prezint noile achiziții și noutăți, da? N-am așa de multe noutăți și ăștia toți sunt achizițiile și l-am și pe David lângă mine. Și, deci, stai să vă prezint, deci, care l-am prins noi acasă la noi aici. Prinde-l pe ăla alb cu negru întâi. Eu acum aștept. Pe acesta l-am prins acasă la noi. Fără inel i-am pus noi, că așa ne place nouă cu inel. Toți au inel, dacă observați. Da. Alea cu verdi și cu roșii le-am pus noi, dar alea E care... prins la noi. Ăsta e prins la noi. Și acela alb cu negru din cur. Stai, prinde-l, că na. Vișiniu ăsta e frumos, care merge aici. Ia, ăsta. Uitați-l. E mascul. Și crem galbenul acela l-am băgat din afară, din cealaltă volieră. Că aici o să ținem cumva matca. Nu prea avem noi loc. Uitați cum merge. E un cuc piroșu care vi l-am arătat, dar... Așa zic eu că este. Nu-i cuc. Ăsta l-am prins cu inelat. Da, de la vărul nostru. L-am prins la el acasă. Am sărit pe el odată. Nu știam ce se întâmplă. Și ăsta nu că... Uitați, are inel din 2024, dar cred că îi pui din 2025 la cum arată. Le-am pus acum mâncare. Grâu, grăunții, combinate și soreancă. Da, și combinate le punem că sunt cumva sănătoase. Aici am inel. Sunt cam toți inelați, doar că ceilalți care nu aveau la minelat cu ce? Femelele cu roșu și masculii cu verde. Uitați, aia din spate e femelă. Și se vede că e cu roșu, și masculul ăsta cu verde. Da, bă, ia uitați ce pui mesei, noutăți. Zici, dar n-am mult eu. Ia uitați. Vișiniu că mama lui, tatălui este ăla de acolo. Argintiul ăla sau cafeniul ăla l-am prins. Și femeia asta cu alb. Lasă-l. Galbenul ăsta e masculul. Și nu știu, aș vrea să... Aia din spate cursieră, doar că nici chiar cursieră care o campionat, dar care o campionat, o prins-o vârniu și mi-a dat-o. Asta e de la vârniu asta, de aici. Care o campionat? Are și inel și clemă și inel de la mare. Aici avem medicamente. Apă le fac într-un bidon cu medicament de ăsta, care e foarte bun, vi-l recomand. Pastile pentru porumbei și pentru găini. Așa. Și, deci, iar vă arătăm și noi un mic, că l-am văzut la Ionut. Deci, o șaibă aveți nevoie și cu ață. Nu contează asta cât e de greață. Adică noi știm ce dintre ăștia, mascul sau femeie. Ăsta e mascul ăsta. Ăsta e încălțat. Da. E cumva corcitură, dar e frumos, are țânt în cap. Și de la acesta știm că este mascul. Luați o șaibă. Da. Acesta este mascul. Nu știu dacă merge și la pui. Stai, îl țin eu? Ține-l ca lumea dacă e. Deci, ia uitați ce mănâncă. Masculul ăla alb inelat. Nu contează cum îl țin, cred. Ba, contează cumva, ați zis. Ca să-i stea aripile drepte. Trebuie. Dacă îl țin eu. Gata, așa. Da, nu așa, nu contează cum îl ține. Puteți și normal cum se ține. Îi puneți șaiba pe spate aici. Pe spate, nu, nici chiar la gât, mai aici, să vede. O lăsați așa în jos. Și când ridicați, vedeți că ea se mișcă. Dacă se mișcă spre coadă și cap, e mascul. Și nu contează cum se mișcă, că poate să mișce și aripă în aripă și mascul. Da, uite așa. Și dacă se învârte așa în cerc, este femeia. Haideți să vedem acum. Și nu mișc eu, arată și mâna, că eu nu mișc. Deci, o pun aici, arată, da? Acesta deci, se mișcă. Dacă se mișcă așa e mascul și așa tot mascul. Încerc. Și încerc așa este femeia. Deci, mai pun încă o dată. Arată că eu nu mișc, da. Doar ridic. Să vezi, da? Asta cred că e femeie, nu știm dacă chiar merge, dar uite, merge. Uite, că și-a viteză. Asta e mascul, da, se vede. Mâna, că eu nu mișc. Uitați și la mână. Ia se mișcă. Deci noi credem că e mascul. Și nu-i mai speriem de la mâncare, nu știu.
Și dacă iau, să zicem, iau un mascul, uite cafeniul ăla, v-am zis că e mascul și-o făcut puiala. Ia masculul ăla, să vezi. Care? Acum lasă-i să mănânce. Le-am dat mâncare. Le-am dat mâncare. Apă le-am pus. Apa are aici. Trebuie un pic de curățenie. Ia ți-l bate. Da, sărat. Să bacă smulși și îngrămădiți. Arată aia ultima, noi, vărul nostru i-a zis numele dreapta, că stă cea mai dreaptă. Aia năpriliță de acolo. Ia arată-și voliera cealaltă. Voliera cealaltă, vai, adică alea flanele lui Bianca, lui Sornea, că o ieși și afară. Aia e voliera. Avem porumbei, dar au plecat, că le-am pus și la ea, măcar că acum mai pun. O să pun pauză, dar nici chiar acum, și o să iau un fluier de porumbei și o să vi-l recomand. Cursiera aia de cubăți de acolo. Dacă se vede, are și inel și cremă mov și cremă de aia de cursieri albastră. Și o prins-o la concurs, vărmi. Și de aia nu o să le dau drumul la așa niciodată. Că se vede că e închis aici și aici-s găinile, că se închise. E în podul de la găini, din poiată, cum se mai zice, și am pus o scară acolo. Uitați-o pe dreapta, asta e dreapta, de aici. Asta de aici, Astea două primele sunt femele, aia care a plecat e femelă. Aia e femelă și dreapta e femelă și aia de acolo e femelă, masculul ăsta nu, nici ăla, însă oricum. Avem, este o pereche, dar nu știu de ce nu scoate, dar o să am cuiburi aici. Doi. Bă, că nu prea din capoți. Păi nu încap că se bagă într-o apă. Păi da. Da, știi, David, că vreau să o pun pe aia de acolo. Da. Că în cealaltă volieră am una mai mică, care nu are loc să bage. Acum ia toată soreanca. Le-am pus soreancă că ajută foarte mult la năpările. Cum să zici? Năpările. Galbenul ăsta e chiar frumos, îmi place. Da, e meu. Eu l-am crescut, eu l-am cumpărat. L-am cumpărat de la târg. Cu 30 de lei. Târgul din Bacău, dacă vreți, luați chiar frumos porumbei. Eu nu mi-am luat țapă, chiar deloc. Și David și-o luat țapă, frate meu. 4 botoșani, dintre de... Jucători de botoșani, care fac tumbii și-o luat... Am zis că sunt perechi, adică 2 perechi, 4 porumbei. Și erau toți masculi. Da, adică... Și eu nu cunosc la botoșan, eu nu cunosc la jucători de botoșan care e femelă, care e mascul. La voiajor, da. Și la guțani. Avem și o femeie guțană, aia albă care, ia uitați-o, care și-o ridica capul de lângă aia care merge așa cu inel mov. Da, care are pui acolo. Are puiul ăla cu capele. Și am ținut-o că și vărmă a zis ca să o țin, că e frumoasă. E chiar frumoasă. Și puiul ăla din colț de acolo tot de ai făcută. Nu știu să bate. Tot de ai făcută de alba. Stai, aia de acolo și cafeniul. Ăla, în fine, pe aici. Ăla a urcat pe băț. Tot din ei. Și mai am o serie. Da, și aia din colț, aia roșie de acolo e femelă și asta e mascul, ăla alb de acolo. După facem TikTok-ul ăla. Da. Nu știu cum. Și punem mai multe poze cu ăla roșcat, cu puiul ăla, cu ăsta de aici, cu ăla altul. Da, și dați acolo și voi un subscribe și un like ca să fac și eu măcar vreo 20 de abonați, că mi-am început alt cont și vă mulțumesc pe celălalt cont că chiar am făcut 100. Și nu știu, și acum mai vorbim și o să pun pauză și mi-aduc fluierul. Acum o să pun pauză și mi-aduc fluierul. Deci am luat fluierul de pe Temu. Vi recomand că e chiar bun și chiar înțeleg că în fluier vin la mâncare ori pleacă. Cum fluier tu, așa să învață și ei. Deci fluierul acesta este, stați, să focalizează, da. Acest fluier e și pentru vrăbi și pentru porumbei. Și dacă vrei să fluieri pentru porumbei, să pune gura doar aici, să n-ați pupați asta, triunghiul ăsta. Și dacă vreți pentru vrăbi, ați pupat și triunghiul ăsta cu gura, cu buzele. Și pentru asta e pentru două feluri pentru porumbei și vi recomand și inel tot de pe
temuleam și Ia. acum... Uitați. Și ce nu-mi place de pe temul? Uitați, astea sunt din 2024, că mi-au mai rămas. Stai, întoarce. Se vede astea din Rusia, se vede? Stai, nu că se vede, Rusia. Din Rusia, deoarece nu poți să dai din România, cum îți vine și eu de acum vreau ca să mă duc la târg și o să cumpăr din România, nu din... Se vede că sunt din 2024. Alea din 2025 din PHA. PHA. Și că eu vreau din România ca să cunoască porumbelul că e din România. O să pun ambalajul ăla acolo, lisen și fluier. Nu contează cum se aude, că și, cum îl cheamă, Ionut SZ pe canalul meu, are un fluier care e chiar anume pentru porumbei și asta și pentru vrăbii și pentru porumbei, deci tot aceeași. Bă, deci eu am fluierat și s-audea fluier. Da? M-a strigat cineva că fluier, dar în fine. Ia uitați masculul ăla crem, galben. Cum muruia. Stau așa că n-au loc să zboare un pic și de-aia stau așa mai cu ochii închiși și cu o conțață. Ia uitați-i seara. Și cam cu acest vlog că nu mai avem ce să facem și ăștia-s porumbei și achizițiile și cam atâta. Vi-am arătat și pa, pa!